Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și mă bucur ca de obicei să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face lectura generală pentru luna ianuarie a lui 2025, așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe, trebuie să țineți cont de un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că, dragilor, vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane, alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. De asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură în mod particular, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă pentru voi din cartea voastră astrală. Așa că haideți să începem și așa cum v-am obișnuit, avem luna ianuarie și cei care deja sunteți abonați ai acestui canal știți că la fiecare început de lună vom folosi acest oracol al frunzelor de ceai, de unde voi extrage, să ne întoarcem așa, câte o carte pentru fiecare săptămână a fiecarei luni. Și haideți să începem și să scoatem prima săptămână a lunii ianuarie. A doua. Și încă una. Bun. Punem deoparte și haideți să vedem. Prima săptămână din ianuarie avem un inel rupt. Asta îmi vorbește de o relație se rupe. O relație posibil de dragoste pentru unii, pentru alții poate să fie o ruperea unor relații la nivel de afaceri sau ruperea unor relații, nu știu, cu cineva, vreun membru al familiei. Cert este că ceva se desparte. Da? Cumva niște drumuri încep să se despartă. O situație care duce la acest aspect. A doua săptămână din ianuarie avem clopotul, care ne vorbește de un anunț important. Un anunț important pe care îl veți primi în a doua săptămână din ianuarie. În a treia săptămână din ianuarie avem cizma. Se pare că va trebui să depuneți, nu știu, ori să faceți mai multe drumuri, ori să depuneți un pic mai mult efort pentru ca ceea ce voi vă doriți să se realizeze sau să ajungă la un sfârșit pozitiv pentru voi. Este o săptămână, probabil că în urma acestui anunț atât de important va trebui să vă zbateți un pic mai mult sau poate chiar, cum am mai zis, să faceți mai multe drumuri, în așa fel încât lucrurile să vă iasă așa cum vă doriți voi. În a patra săptămână, ce frumos, în a patra săptămână din ianuarie avem îngerul, care ne vorbește de o ghidare spirituală și o protecție împotriva răului. Se pare că unii dintre voi veți trece așa ca prin urechile acului, printr-o situație din care veți scăpa într-un mod miraculos. Sau poate o anumită situație se rezolvă într-un mod miraculos, iar asta nu va face decât să vă dați seama că cumva există poate un înger păzitor, acum fiecare în funcție și de ce credință are, dar cumva universul, divinitatea, cine vreți voi, există lângă voi și încearcă să vă protejeze de
orice rău care v-ar putea apărea în cale. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul și începem prima oară cu viața profesională, da, în linii mari, așa, pentru luna ianuarie. Ce vine pentru dragii mei din zodia Berbec în luna lui ianuarie? Haideți să vedem. Și avem luna. Dragii mei, se pare că cel puțin la începutul lunii ianuarie, e bine să așteptați înainte de a lua niște decizii importante. Da? Încă de la începutul lui ianuarie, cumva sunteți ghidați, ca să zic așa, sunteți sfătuiți să nu luați decizii importante, mai ales dacă nu aveți toate datele problemei, da? Dacă nu știți exact la ce să vă așteptați. Avem de asemenea acest 6 de monede, 6 de monede care îmi vorbește totuși de o creștere. Unii dintre voi puteți obține, poate, sau puteți cere o mărire poate de salariu și să aveți mari șanse să o obțineți, sau să-ți găsești un job mai bine plătit, da? Decât cel pe care l-ai avut înainte. Tocmai de aceea, cumva, după cum bine vedem, și atât cărțile de oracol, cât și cele de tarot, cumva spun prima săptămână, da, din ianuarie nu va fi o perioadă tocmai bună nici pentru a lua decizii importante. De ce? Pentru că aici se va rupe ceva. Ce aș mai avea eu de spus vis-a-vis de acest 6 de monede? Și anume faptul că îmbunătățiri vor veni în ceea ce privește viața voastră profesională. Dar trebuie să știți că aceste îmbunătățiri, aceste creșteri au o natură karmică. Pot veni cu ajutorul altor persoane sau pur și simplu o karmă bună se întoarce la voi, pentru că voi la un moment dat, probabil de-a lungul timpului, voi ați ajutat pe cineva din punct de vedere profesional și cumva lucrul ăsta se întoarce la voi și poate e posibil să apară persoane în viața voastră la nivel profesional, la nivel de carieră, care să vă ajute pur și simplu și să nu înțelegeți de ce. Este karma. Nu? Că nu degeaba spunem ceea ce semănăm, aia vom culege. Avem de asemenea un 7 de bâte care ne spune că indiferent, cum să spun eu, dacă ar încerca cineva să-ți facă rău pe planul ăsta profesional, nu va reuși, pentru că tu deja te afli pe o poziție de putere. Tu deja ești într-o poziție dominantă unde ai șanse mari ca să ești victorios, victorioasă. De asemenea, trebuie să vă mai spun un lucru, și anume faptul că acest 7 de bâte îmi vorbește de acea teamă pe care unii dintre voi e posibil să o resimtă în ianuarie, o teamă, poate o îndoială. De ce? Pentru că parcă ai vrea să mulțumești cumva poate și pe șef și pe poate ai tăi de acasă, da? Și cumva lucrul ăsta e cam imposibil. E un plan imposibil, greu de realizat, să mulțumești pe toată lumea. De asemenea, sunt posibilități poate ca unii dintre voi să-și deschidă poate propria afacere sau pur și simplu, dacă ești într-o competiție pentru un job, trebuie să te impui, da? Trebuie să-ți arăți adevărata ta valoare și atunci șansele de a câștiga sunt ale tale. Haideți să vedem pe partea banilor cum stați, dragii mei. Ce vine în viața materială pentru dragii mei din Berbec în luna lui ianuarie. Și avem turnul, deci nu se poate, se aliniază, efectiv se aliniază pentru începutul lui ianuarie o schimbare, dragilor, care vă va da peste cap finanțele. Da. Dar, haide să... Încă o carte, te rog. Dragii mei, trebuie să vă spun că începutul lui ianuarie pentru unii dintre voi va veni cu turnul.
turnul care îmi vorbește de, cum să spun eu, de a fi foarte precaut. De ce? Pentru că e posibil, unii dintre voi poate să, nu știu cum să zic eu, să piardă posibil niște bani, da? Sau să apară o conjunctură total nefavorabilă pentru voi, în care ori să trebuiască să plătiți ceva și să vă cam lase, vă cam lase fără bănuți, mai ales cu acești 5 de monede. Da? Să aduc așa o lipsă de bani, care, trebuie să vă spun și aici, ar fi bine să țineți cont de acest lucru, da? Să nu vă dezamăgiți, să nu vă speriați. Se întâmplă, într-adevăr, se va întâmpla ceva, mie asta îmi spun cărțile, pe plan material, se va întâmpla ceva care te va da peste cap cu totul, ori că va trebui să plătești ceva încă de la începutul anului, ori că, nu știu, ceva neprevăzut, care te va cam lăsa într-o pic de gaură, dar această lipsă de bani nu va fi pe termen lung. Va fi pe o perioadă temporară, nu va avea așa o perioadă foarte lungă, va trebui probabil să analizezi mai bine și să vezi cam ce depinde de tine și cam ce nu. Cum de asemenea vorbește de un ajutor pe care îl puteți primi de undeva de la drum lung, de la distanță. Avem 3-ul de bâte care îmi vorbește de lucruri care se vor îmbunătăți. Da? Ceva vei obține ori în urma unei călătorii, ori în urma unui studiu. Da? Cumva, încet, încet vei deține controlul acestei situații în așa fel încât încet, încet să rezolvi această problemă de natură financiară. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, dragii mei din Berbec, în luna lui ianuarie, pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Și avem un 8 de cupe, dragii mei. Unii dintre voi deja încă de la începutul lui și se repetă. Deja avem 2 de 6 care se repetă. Haideți să discutăm un pic de acest număr 6, să vedem din punct de vedere așa un pic numerologic. Numărul 6 ne vorbește de o dorință de a, cum să spun eu, de a te echilibra. O dorință de a avea acea liniște, acea pace interioară, acea armonie în viața ta. De asemenea ne vorbește despre a distruge ceea ce nu-ți mai face bine, ceea ce este total nefolositor. Și vedem încă de la începutul lui ianuarie, aici cu acest 8 de cupe îmi spune că ceva te nemulțumește în relația ta. Ceva ești decepționat, poate pentru că nu ai obținut ceea ce tu îți doreai, sau poate pur și simplu cumva vrei să te îndepărtezi și vedem acest lucru chiar cu acest 6 de spade care ne vorbește mai mult sau mai puțin cam de același lucru. Cumva poate vrei să te îndepărtezi tocmai pentru a nu distruge totul, sau poate pentru a te simți tu în siguranță vis-a-vis de relația pe care tu o ai. Poate că unii dintre voi ați dat mai mult și nu ați primit nimic în schimb, sau pur și simplu vrei să abandonezi ceva care ție nu îți mai face bine. Da? Și atunci unii dintre voi încă de la începutul anului pot fi în situația în care să luați decizia de a finaliza o relație, da? Și chiar posibil să și plecați într-o călătorie, tocmai pentru că cumva vreți să vă îndepărtați cât mai mult cu 6-ul ăsta de spade, da? Sau poate unii dintre voi, mai ales că avem și un 6 de cupe aici, aș spune că sentimente, cumva, nu știu, sentimente există. Este o luptă care se dă, da? Pentru cei care sunteți în acest moment, sunteți într-o pereche, există anumite sentimente, doar că ori sunt sentimente contradictorii, ori pur și simplu simțiți acut lipsa reciprocității într-o pereche. Ca și cum lucrurile nu sunt
echivalente, nu sunt egale. Șasele ăsta de cupe îmi vorbește de asemenea de a încercat totuși să nu rămâi blocat, adică dacă chiar ai luat și vei lua decizia asta, încearcă totuși să nu rămâi blocat acolo unde pleci, acolo unde te duci. Pentru că mie mi apare o călătorie, o distanțare, dacă nu o călătorie, o distanțare vis-a-vis de perechea voastră. Și șasele ăsta de cupe încă o dată vine și spune: nu rămâne blocat în trecut. Da? Veți avea așa o... Nu știu de ce, cărțile îmi spun că unii dintre voi e posibil deja să aveți o dragoste la distanță. Atât am avut, această informație mi-a venit acum în minte. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. Cei care sunteți singurei, dragilor dragi, aș spune că unii dintre voi sunteți pregătiți să începeți o nouă relație. Foarte interesant. Sunteți foarte pregătiți încă de la începutul anului. Poate chiar vă și propuneți. Domne, poate găsiți pe cineva, nu? Poate la vreo petrecere de Revelion sau... Pentru că aici mi-apare cineva dintr-un semn de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. O persoană care aș spune că are o situație materială destul de bună și sunt șanse mari ca această persoană să fie exact ce voi căutați, dragilor, cei care sunteți singuri. Voi sunteți pregătiți să intrați într-o nouă relație, da, cumva ce a fost greu a trecut, suferința poate după vreo veche iubire și în acest moment sunteți foarte, foarte pregătiți. Așa că sunt șanse mari, mai ales cu șaptele ăsta de monede aici, ca această persoană să fie exact ceea ce cauți tu. Chiar dacă lucrurile se vor mișca un pic mai încet așa, dar decât știți cum e graba, strică treaba. Haideți să vedem care sunt, ce numere angelice am pentru voi, dragilor, din Berbec în luna lui ianuarie. Și avem numărul 15, care îmi vorbește de a fi înțelept, înțeleaptă. Dragostea ta pentru ceilalți este puternică și ești capabil să împarți cu o foarte mare amabilitate în toate părțile. Cum să spun, naturalețea ta curioasă și socială te va pune în contact cu o varietate de persoane. Toate aceste persoane care vor beneficia de călduroasele și sincerele cuvinte de înțelepciune. Deci se pare că, nu știu dacă data de 15 ianuarie sau de 6 ianuarie are vreo însemnătate pentru voi. Cert este că vor fi niște zile în care pur și simplu vei lua decizii înțelepte sau vei vorbi foarte înțelept. Vei așa un moment în care vei încerca cumva să arăți faptul că îi iubești pe cei de lângă tine sau pe cei dragi, la cei la care ții. Orică îi vei sprijini. Și avem numărul 66. Asta înseamnă ori data de 6, ori data de 5, o dată se repetă 6, ori data de 12, care ne spune așa: fii pozitiv, pozitivă. Îngerul tău păzitor te învață esența dragostei necondiționate. Știe ceea ce te animează pe tine, ceea ce îți dă credință și ceea ce universul îți va da în timp ce tu manifesti acele dorințe interioare, cele mai arzătoare. Asta îmi spune că ceva se întâmplă, mai precis cred că cu 6 ianuarie sau
cu 12, 12 și 15, care vor fi probabil 2 zile importante pentru tine în care cumva anumite lucruri e posibil să se întâmple. Ceva la care tu visezi sau care îți dorești de foarte multă vreme să obții. E posibil și acest lucru. Și cum bine am văzut, există o legătură cu acest înger. Haideți să vedem care este sfatul îngerilor pentru voi, dragii mei, din Berbec în luna lui ianuarie. Ce sfat au îngerii pentru voi? Și avem independizează-te în munca ta, în ceea ce tu faci. Dacă îți dorești și îți convine, tu poți să muncești de o formă autonomă. Să lucrezi pentru tine însuți va face, cum să spun eu, va fi ca și cum ți-ai urma inima și vei capta cumva acele sfaturi divine. Suntem prietenii și asociații tăi și îți aducem toată loialitatea noastră pentru a-ți garantiza reușita în misiunea pe care tu o ai. Este într-un mod, să zicem așa, un pic metaforic, mesajul îngerilor spun că sunt lângă tine și se vede cam din toată lectura în cazul în care tu vrei să întreprinzi ceva pe cont propriu. Poate unii dintre voi vreți să vă deschideți, nu știu, vreo afacere proprie sau în ceea ce voi vă doriți. Există aici un sprijin divin, ca să concluzionăm. Și eu aș spune că, indiferent pe ce aspect al vieții vorbim, există un sprijin divin, l-am văzut încă de la începutul lecturii. Și încă îmi apar atât în cărțile de tarot, cât și în cărțile numerologice, cât și de asemenea în acest sfat. Haideți să vedem inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi puteți interacționa sau care vor avea o importanță de-a lungul lunii lui ianuarie și unde, desigur, puteți să regăsiți chiar inițialele voastre, de ce nu? Și haideți să vedem și avem litera O, litera A, litera B, litera X, litera L, litera Q, litera D și litera J. Deci, inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi puteți interacționa de-a lungul lunii lui ianuarie. Aș spune că majoritatea pot fi din semne de apă, rac, pești sau scorpion. Avem de asemenea, care zice că predomină, semne de pământ, taur, fecioară, capricorn, mai puțin, dar nu deloc, semnele de aer, gemeni, balanță sau vărsător. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru luna ianuarie, pentru voi, dragilor din Berbec. Dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, nu uitați de like-uri, de distribuiri, de comentarii, cum de asemenea toți cei care poate nu v-ați abonat încă și ați rezonat sau v-a plăcut această lectură și vreți să vedeți în continuare acest gen de lecturi pe care eu le fac aici pe canal, eu vă invit cu mare drag să vă abonați. Vă aștept, desigur, ca de fiecare dată, cu mult interes în lecturile mele. Și până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, fie ca acest 2025 să vă aducă ceea ce v-ați dorit cel mai mult, dar în primul și în primul rând să vă aducă multă sănătate, multă lumină în suflete și în gânduri și multă înțelepciune.
cum desigur și multă energie pozitivă, pentru că vremuri dificile se anunță pentru noi toți la nivel global, așa că avem nevoie de înțelepciune, avem nevoie de lumină și de multă energie pozitivă. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, să fiți iubiți, dragilor!